Mircea Badea este astăzi invitat la Vieți Transformate. Mircea Badea de la Antena de Sus, cum îi place să ne spună. Bine ați venit la Vieți Transformate. Bine v-am găsit. Ce vă face să credeți că țineți de Antena de Sus, că țineți de Dumnezeu? Eu cred că Dumnezeu are cea mai mare antenă din univers prin care emite și oameni care lucrează pentru împărăția Lui. Și cine își cheamă împărăția Domnului în casă are parte de prezența Lui Dumnezeu și de emisiunea cea mai frumoasă, emisiunea cu Dumnezeu. Foarte bine spus. Cum a început pentru dumneavoastră umblarea cu Domnul? A început din copilărie. Da, tatăl meu a murit când aveam 3 ani și mama era femeie de serviciu pe undeva printr-un micuț spital din localitatea noastră și lucra în ture ziua, noaptea și trebuia să mă lase singur. Sora mea fiind plecată la școală, fiind cu 11 ani mai mare decât mine. Și când mama pleca, îmi spunea, Domnul Iisus e aici cu tine. La început n-am crezut, dar încet, încet... Nu l-ați văzut? Nu l-am văzut, dar l-am auzit. Așa, printre plânsuri, printre ifuri și ofuri. Îi auzeam vocea uneori noaptea când spunea, sunt aici. La început n-am știut ce înseamnă, pe urmă am liniștit și nu mai am avut acele probleme ale copilăriei cu... copii speriați de noapte sau de viscol sau de orice situație. Dumnezeu a fost cu mine. Deci erau nopți întregi când erați singur? Nopți întregi în care era nevoită să mă lase în casă. Nopți întregi în care a fugit de la spital că urlam din gură de șarpe până când am început să percep că Dumnezeu este tatăl meu. Mama spunea, tu ai un tată acolo în ceruri pe Dumnezeu și Domnul Iisus în fiecare seară vine aici cu tine. Și zi de zi am simțit lucrul ăsta. Dumnezeu este tatăl văduvei și a orfanului și l-am simțit pe Domnul lângă patul meu în multe ipostaze ca și copil. Ați fost supărat că tatăl dumneavoastră biologic a murit? N-am realizat că tata a murit. Eram mult prea mic, dar am realizat că sunt singur și că aveam nevoie de cineva. Mai târziu, când m-am dus la școală, am început să fiu mândru de faptul că tatăl meu era chiar cineva. Adică toți aveau părinți, dar eu aveam pe cineva, mama spunea, tu ai pe cel mai puternic om din lume. Și abia ca și copil deschideam gura și spuneam, tatăl meu e fantastic. Da. Și așa este. Așa este. Da. Așa este. Slavă Domnului. Spuneți-ne istoria vieții noastre. Deci tata a murit, ați rămas cu mama. M-am născut în 67. Am crescut la Tinca, de unde sunt. Județul Bihor. Județul Bihor. Locuiesc acolo cu o mică întrerupere de câțiva ani de zile, cât am fost la studii. Viața mea de curs firesc, la 14 ani, fiind un copil care am fost mereu la biserică, adică duminică de duminică, sâmbătă seara, mama ținea la asta foarte mult. Am înțeles cu mintea mea de 14 ani că trebuie să mă întorc la Dumnezeu. În urma unei evangelizări ținută de pastorul nostru de atunci, fratele Gherlea, m-am întors la Dumnezeu cu toată inima, am crezut de atunci. Și... care era mesajul atunci la evangelizarea respectivă? Sau ce va vorbi Dumnezeu sufletului dumneavoastră? Ia. Poate că nu în mod... obiectiv, Dumnezeu mi-a vorbit despre faptul că El este părintele orfanului. Pentru mine a fost coarda sensibilă în seara aceea și am zis, ok, am înțeles că mi-ai purtat de grijă. Eu nu spun oamenilor că mi-am crescut copiii, pur și simplu spun oamenilor că Dumnezeu i-a crescut, doar eu am avut grijă de ei, în măsura în care Dumnezeu mi-a dat înțelepciune să am grijă de copiii mei. Și câți copii aveți? Doi. Dumnezeu să-mi binecuvânteze. Ca urmare, ambii copii ai mei sunt lângă Dumnezeu și asta mă face, cum să vă spun, o persoană recunoscătoare a Lui Dumnezeu. Spun, mulțumesc, Doamne, puteau să fie oriunde, dar sunt brațul Tău. Și asta este. Undeva după 18 ani am început să înțeleg că Dumnezeu mă cheamă către slujire. Am intrat în 90 la Institutul Teologic Baptist, am terminat institutul. După 4 ani am fost păstor la Oravița, dar e un dar despre care astăzi cred că nu-mi place să vorbesc. E partea cea mai urâtă a vieții mele. Vreo 10 ani nu m-am mai dus la biserică, am stat departe de Dumnezeu, până când, într-o zi, un prieten de-al meu m-a găsit la biserica pe care o frecventam zilnic, restaurantul din sat.
fusesem pastor, plecasem din biserică, plecasem din cauza mea. Probabil că despre asta n-aș vrea să vorbesc astăzi prea. Doar că văzându-l pe omul acela... Dar a fost o parte neagră. Da. A fost ceva ce nu... No. Dar ce v-a făcut să vă depărtați de biserică? Asta preventiv pentru cei care poate cochetează cu ideea că biserica este ceva perimat în zilele pe care le trăim și nu merită să... Biserica nu va fi învinsă niciodată. Noi oamenii, excelent, da. Biserica nu. Biserica poate pierde oameni, în opinia mea, pentru nevegherea lor sau neatenția lor sau mândria lor. Sau... Da, la vremea aceea așa circula un zvon, dacă omul ăsta rămâne, ei se pocăiește orașul, știi? Și n-a fost să fie, n-a fost... Mândria, spune Biblia, că merge în mod clar și aroganța înaintea căderii. Cu astfel de oameni, biserica nu poate cocheta, nu-și găsesc locul. Dar eu l-am avut ca tată pe Dumnezeu și de multe ori a trebuit să fiu în lumea dreptilor. Dar bunul Dumnezeu mi-a dat viața. Adică m-a ținut în viață. Clare? Am avut situații în care trebuia să fiu mort. Dar Dumnezeu și-a pus mâna și m-a ținut în brațele Lui. Asta este Dumnezeu, bisericii adevărate. Pentru că eu n-am găsit în Sfânta Scriptură niciunde scris că Domnul Iisus ne-a chemat la un sistem. Ce a zis, veniți după mine. Nu ne-a chemat să iubim o anumită biserică, ci pe aproapele nostru care face parte din biserică. Și eu, care am fost jos, când văd un om, un drogat, un boschetar, un înfometat, un nenorocit, mă gândesc, de aici m-ai scos pe mine, Doamne. Într-o duminică a venit prietenul ăsta după mine și eu... Deci după 10 ani de... După 10 ani Dumnezeu a început să mă... De pustiu. Să mă cheme în diferite moduri. Moduri miraculoase, pot eu să spun. A venit omul ăsta, i-am spus, hai să intră înăuntru. Mi-a spus, nu intru. Am ieșit și zic, de ce nu intru? Mă pocăiesc. El, care nu știa nimic de Dumnezeu, se pocăia. M-am uitat la el și am zis, puf. Omul ăsta, care îl știu cât a fost de rău, se pocăiește, cum să se pocăiască? Mi-a spus, l-am întrebat, de unde știi că sunt aici? Mi-a spus, soția ta mi-a spus. M-am gândit, asta e... O să fie un pic de discuție acasă, de fapt, pentru faptul că eram unde nu trebuia să fiu. Pentru că soția mea în fiecare zi se ruga lui Dumnezeu și părinții mei și sora mea avea o activitate spirituală vis-a-vis de mine. Neamurile mele se rugau și spuneau, nu se poate, nu putem pierde. Nu? Omul ăsta a fost crescut de Dumnezeu, Dumnezeu a fost cu el, știe, nu se poate. Chiar dacă, cum să spun, viața lui nu va mai fi nimic, el face parte, e a nostru. Știți, frumusețea vieții lui David nu stă în faptul că a păcătuit. Mie tare mult îmi place de David, citind Scriptura, momentul în care se întâlnește cu cel mai mare om al țării, cel care avea să-i fie socru mai târziu, și nimic nu-l recomanda pentru un luptător sau o luptă. Și îi spune, și David îi spune, știi, domnul meu, când venea la turmă ursul sau leu, încercam să fac zgomot, să-l alung, dar dacă se întâmpla să ia vreo oaie, alergam după el, pentru că nu-l mai puteam lovi cu piatra, deși Biblia spune că era un bun lovitor, îl prindeam de o falcă și îl aruncam jos. În contextul ăsta mă gândeam, ce rost mai are să alergi după o oaie când un leu, când o apucă, oaie compromisă. Și eu mă gândeam, cum să apuci leu de falcă sau ursul de falcă? Cum? Asta este puterea lui Dumnezeu. Asta e Dumnezeu bisericii, care apucă cancerul de falcă și îl pune la pământ. Nimeni nu-și dă seama cum apucă divorțul și îl pune la pământ. Sau activități clare ale diavolului, care a venit să înșele, să fure și să ucidă. Asta este caracteristic lui. El când atacă un om, îl înșală, îl fură de tot ce-i bun și... Până la urmă, la sfârșit, îl duce în mormânt și în iad. Și David spune, luam oaia pentru că era lui Ișai și nimic din ce e a lui Ișai nu rămâne diavolului. Și am văzut atâtea cazuri de oameni care îmi seamănă, care au căzut din punct de vedere spiritual.
dar i-a găsit el și puterea lui. Asta a fost, asta a fost declicul. El se pocăia și am zis, pe deal în sus, mergând către casă, Doamne, acum vrei? Eu sunt aici. Eu vreau, dar nu pot. Și întâlnesc mulți oameni care vin și îmi spun, frate, o să mă pocăiesc când? Îi spun, niciodată n-ai să te pocăiești. Pentru că eu cred că la Dumnezeu trebuie să vii așa, ca un copil, cu păr bălai, cum ești, și să lași pe Dumnezeu să facă ceea ce trebuie să facă pentru tine. Când vine David în fața lui Goliat, îi zice, tu vii împotriva mea cu? Cu. Scut, cu, pavăză, cu, da, suliță. Eu vin în numele Domnului oștirilor. Aleluia. Jehova. Da. Aleluia. Da. Deci, asta este. Și în viața mea Dumnezeu a luptat. Eu nu prea. Dar am venit așa cum sunt. I-am spus că îmi doresc să mă întorc. Și pas cu pas Dumnezeu a făcut o conferință specială pentru mine, cred. Erau sute, dar eu am fost acolo. Când oamenii au spus, deseleniți-vă un ogor nou. Am știut că tema îmi sună mie. Când, o resetare completă. Da, când liderul lucrării mi-a spus, nu stai în ultima bancă, ci stai în prima, că eu de asta te-am adus aici. I-am zis, cum să stau în prima? Că stăteam în ultima și puteam să plec la un moment dat, mă plictiseam. Am apus în prima și n-am putut să plec pentru că era prietenul meu și trebuia să stau cu el. Dumnezeu a lucrat în seara când au spus ne rugăm și a zis rugați-vă unul pentru altul. Eu aveam 10 ani în care nu mă rugasem, am zis ce să mă rog? Cum să mă rog? Când au început să roage, am început să tremur. Exact cum, dacă îmi dați voie să fac o paranteză, am fost ieri la o biserică, nu dau nume, și îmi spunea, nu suport tămâia, fac alergie la tămâie. Și l-am întrebat la Winston Churchill, la țigări nu faci? Cum poți să faci alergie la un lucru sfânt, la o lucrare bisericească, dar nu faci alergie la un lucru care te autodistruge, omul fiind înșelat, furat și aproape de moarte? Asta este Dumnezeu întunericului, te face să crezi că ceea ce faci tu e bun, ceea ce fac alții pentru tine nu este edificator și nu este valoros. Ce ați simțit în momentul când Dumnezeu v-a pus piciorul pe stâncă și stânca este Hristos? Păi din ziua aceea toate lucrurile s-au transformat. Eu am primit bucurie, la serviciu m-au schimbat din funcție. Eu am stat 11 ani cu ei și mi-au dat un salar. În ziua în care m-am pocăit, mi-au tăiat din salar. Deci am văzut pe diavolul într-o parte, mă scuzați, și l-am văzut pe Dumnezeu care îmi purta de grijă, păcându-mă să nu-mi pese. Mi-aduc aminte că într-o zi mi-am dat demisia, pentru că nu mai suportam. Îmi dădusem seama că stătusem într-un loc care nu reprezenta pe Domnul în mod plenar. Fără doar și poate nu pot vorbi de rău instituțiile statului român. Biblia spune, dați statului cezarului ceea cezarului. Dar sunt multe lucruri care merită să fie puse la punct spre slava lui Dumnezeu. În momentul în care mi-am dat asta, într-o vinerea, la sfârșitul programului, am dus la primar, mi-am pus demisia pe masă și am spus, de luni, eu nu mai vin. Soția mea a fost sunată, a venit, am zis, wow, acum ce o să-i spun? Ce m-a apucat? Pur și simplu, ea mi-a spus, știi, ne-a fost și mai greu altă dată. Dacă așa decizi... Și am plecat acasă fericit, mă gândeam, mă duc acasă, cum o să-i spun? Aveam deja un copil, ce mă fac? Nu știu să fac prea multe lucruri. Ce o să lucrez? Unde o să mă duc? Eu știu să vorbesc, știu să fac câteva lucruri, așa, dar nu știu prea multe în altă parte. Și m-am dus acasă, duminica la biserică, o soră a venit la mine și mi-a spus, am auzit că pleci. Și am zis, da, Dumnezeu spune că nu pleci. El te-a pus acolo și El te va scoate de acolo. Și vorbind banal, așa mi-a spus, o să-ți vorbească prin gura unei măgărițe. A doua zi m-am dus la serviciu, luni dimineața, cu gândul... Pentru cei care nu știu, în Biblie Dumnezeu a vorbit chiar și prin gura unei măgărițe, când a fost cazul. Da, de fiecare dată mi-aduc aminte. M-a chemat în birou și a repetat cuvintele. Auzi, aici pe tine te-a pus Dumnezeu și tu pleci când Dumnezeu vrea și eu îți dau drumul. Și te rog să mă asculți. A folosit masculinul de la măgar și mi-a zis, îți vorbește o măgăriță. A rupt demisia
Și am rămas acolo unde Dumnezeu m-a mai vrut o vreme ca să pot ieși în 2 ani de paternal. În perioada am construit centru pentru bătrâni de la Tinca. 2 ani de zile Dumnezeu m-a scos, statul român m-a plătit și după 2 ani de zile nu mai avea rost să mă întorc. Aveam activitatea după care tânjeam în inima mea de mic copil, stând și pe la bunici mai mult, cu oameni bătrâni. E așa o chestie care Dumnezeu a pregătit-o. Deci acum la Tinca vă ocupați aproximativ 100 de persoane, îi aveți în îngrijire. Da, la momentul ăsta s-ar putea când mă întorc să nu mai fie 100. Prin harul Domnului. Da. Da. Spuneți-ne și despre această activitate. Deci oameni care sunt oarecum în ultimă fază, care au nevoie disperată de ajutorul semenilor. Oameni care vin acolo să-L întâlnească pe Domnul Iisus. Ce ne diferențiază în mod clar de alte centre necreștine este faptul că noi încercăm să-L aducem pe Domnul la patul bolnavului. Încercăm să-i alinăm durerea, încercăm să vorbim omenește cu el și încercăm și de la început să-i spunem: aici locuiește Domnul Iisus. Tu ai venit aici pentru că stăpânul e aici și cel care are toată puterea în cer și pe pământ e el. Un simplu cuvânt, o simplă atingere, o simplă trecere pe la patul tău te poate schimba. Am văzut oameni schimbați și am văzut și oameni care au murit cum au venit. Dar spre bucuria noastră, tuturor am încercat să răspândim sămânța Evangheliei. Mult timp am fost... Deci un centru de paliație pentru persoane aflate în ultima fază. Da, paliație și nu numai. Și nu numai. Acum am început, avem și oameni care nu sunt de paliație. Pe care îi asistăm și am avut... Până acum, anul ăsta, 3 botezuri, sperăm să mai avem unul, dar totul ține de munca de zi cu zi. De exemplu, Loții Bacii, care încă e cu noi, a fost aproape toată viața lui cioban la un frate. A păstorit turma fratelui și duminica și sâmbăta. Când n-a mai putut umbla, l-au adus la noi. Loții Bacii și-a recăpătat într-o oarecare măsură mobilitatea. Acum baston poate să meargă, să-și facă nevoile. Nu e chiar atât de atașat de patul lui. Și după ce l-au adus, la câteva săptămâni m-a întrebat, auzi, pot să fiu... El fiind maghiar, nu vorbește foarte bine românește, a zis că poate eu să fiu ca tine. Și eu am zis, cum, rău? Și el a zis, nu, ca tine. Dar cum sunt eu? Pocăită. A, asta vrei, asta poți să fii, asta poți să fii. M-am temut că o să spui creștin penticostal sau baptist, că de asta mi-e frică. Oamenii pocăiți vor fi în cer. Și Loții Bacii a fost prima lucrare a noastră, binecuvântată, printre primele lucrări, înaintea lui, dar cea care e de marca noastră este un om care a venit, care n-are nimic, ne-au spus, va avea o pensie și când va ajunge la 65 de ani, va avea o pensie și o să puteți folosi banii și ajung la 65 de bani, ani și n-are nicio pensie. Totul a fost așa. Dar avem altceva, în schimb, mulțumirea că un om s-a întors acasă. Pentru că casa noastră nu e aici. Îmi dau seama de multe ori că oamenii care au foarte multe case au și foarte multe probleme. Adevărata noastră casă e sus. Și cine înțelege asta, își dorește mult să umble cu Domnul Iisus. Într-un fel văd o paralelă, ce a făcut Dumnezeu pentru dumneavoastră, v-a scos de acolo și oarecum sunteți ucenic acum, faceți același lucru, încercați să-i ajutați pe oameni începând de la nevoi de sănătate, de hrană, de adăposte, tot. Încercați să-i ajutați oarecum să reflectați ceea ce a făcut Dumnezeu pentru dumneavoastră personal. Da. E o realitate pe care o trăim zi de zi. Momentul rugăciunii de dimineață, de seară, binecuvântarea mesei, toate astea țin de El. Noi tot ce avem și tot ce suntem, suntem din mâna Lui. Am pornit de la nimic și suntem departe cu Dumnezeu nostru. N-am cerut niciodată bani. Pur și simplu Dumnezeu a știut când trebuie să fim împinși de la spate, să vedem cât de mare e dor. Și ca urmare, în fiecare vineri ne ducem la Oradea, la azilul
oamenii străziși și le ducem și lor 100, 100 și ceva de porți în funcție de cât se cazează. Facem și lucrarea asta și parcă de când facem asta Dumnezeu ne-a mărit cămara. Nu ni se mai termină făina aceea văduvei din Sarepta care îi dădea lui Ilie să mănânce. Dumnezeu chiar este acolo, chiar e ceea ce ne trebuie. Interesant că în cazul lui Ilie, când merge Ilie la văduva din Sarepta, strângea niște surcele, se pregătea să moară, Ilie zice, mai întâi pregătește mie. Yeah. Cine dă Domnului. Prima dată. Prima dată. Yeah. Am avut cu soția un... Noi avem toți angajații noștri angajați. Salariul nu este mare, dar mereu le amintim, pe lângă salariu, Dumnezeu vă dă sănătate, copii buni, soți ascultători, Dumnezeu vă schimbă familia, aveți grijă. Nu fiți nemulțumiți pentru că primiți lucruri mici, bucurați-vă de ele, pentru că Dumnezeu știe să facă din nimic extrem de mult. Fiți mulțumitori, chiar dacă noi știm că nu e mult și nu se poate în acest moment mai mult să oferim. Eu cred în oamenii care știu să se bucure de puțin, că noi ne-am bucurat de puțin, de o scândură, de un cui, de un lucru pe care l-am văzut cu Dumnezeu. Dumnezeu din nimic face. A mult. Creat totul. Aleluia. Nu era nimic. Da. Ce interesant să te bucuri de un cui. Da, da, de un cui. Cel mai interesant este că Domnul are o biserică vie și că biserica vie nu-și lasă niciodată atribuțiile. Cam 2-3 minute mai avem din emisiune. Spuneți-ne despre biserica aceasta vie, din care sunteți parte și suntem parte. Eu am fost chemat de Dumnezeu să seamăn sămânța. Nu mă interesează mântuirea oamenilor pentru că mântuirea o face Dumnezeu. Eu sunt chemat de Dumnezeu și sunt responsabil pentru fiecare om căruia îi vorbesc sau nu îi vorbesc despre biserica Domnului Iisus. Cea mai fenomenală oștire, cea mai puternică casă, cea mai extraordinară lucrare pe care Domnul a făcut-o la cruce. Cine face parte din biserică are putere și cuvântul lui Dumnezeu e viu în el. Cine nu, mereu spun oamenilor care sunt stingheri, voi sunteți ca albina fără stup, sunteți albine, băzâiți, strângeți mere, dar în scurt timp veți muri. Voi sunteți ca un jeratic scos din foc, mai scoateți un pic de fum, vă mai roșiți când bate vântul Duhului Sfânt. Dar voi, lucrarea asta a bisericii este fenomenală. Și Biblia spune că rolul nostru este să prăpăduim cuvântul și cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Și noi asta facem la Peniel, la Tinca. Încercăm să botezăm cât mai mulți oameni, în ciuda faptului că de multe ori și după botez lupta este extraordinară. Viciile ies la suprafață și singurul care poate calma, singurul care poate alina prin biserică este Domnul Iisus Hristos. Nu vă dați seama ce mult contează pentru un om singur, un frate care vine și zice mi-am adus aminte de tine și am venit să te văd. Poate că n-au nevoie de nimic, dar sticluța aia de apă de jumate, 4 lei, care e probabil mai ieftină decât o cafea la undeva, pe care noi, cei din biserică, de multe ori o folosim, da? E mai valoroasă decât 10 de alte sticle cu 40 de grade, sticluța aia sau prăjiturica aia sau scrisoarea aia de dragoste sau telefonul la cei care au telefon, te-am sunat ca să știi că îmi pasă de tine. Și spune, frate, m-a sunat cu tare din biserică și mi-a spus că îi pasă de mine. Da, biserica aia este o armată care trebuie să aibă grijă de cei din jurul lor. Și cei din jurul lor sunt cei care au cea mai mare nevoie de Domnul Iisus Hristos. Ne duceam la gară și dădeam mâncare în iernile reci oamenilor. Și pur și simplu veneau din gara Oradea și aruncau buletinul așa pe masă. Ai zis că ai grijă de mine, fă ceva. Și a trebuit să punem pe jos saltele în centru. N-am loc în paturi, dar pun două saltele între paturi, dormi, dimineața te duci într-o sală și stai. Ca și la gară, dar diferența e că ai un televizor, ai căldură, ai o predică bună, ai o cântare bună, ai o mâncare, dacă vrei, și oamenii au vrut. În perioada au venit de la statul român să ne verifice autorizația pentru că ne dădeau niște bănuți. Au cerut să dăm
20 de oameni afară și am întrebat unde îi ducem pe cei oameni. Mi-au spus că nu aveau, m-am dus la prefectură. Aveați prea mult. Erau cu 20 în plus pe saltele. Trebuie să spuneți, alegeți voi pe cei 20. Asta le-am spus. Noi vi dăm vouă, ne-am dus și la prefect, vi dăm vouă. Ne-au tăiat acea subvenție și ne-au dat cel mai mic punctaj din județul Bihor pentru cei 20 de oameni. Când am aflat însă că la Biserica Emanuel, respectiv lucrării hospice din Oradea, le-au tăiat oameni care la 40 de ani nu mai umblă. A noștri umblau, a noștri veneau, trăiau două zile și plecau. Nu era un chin. O săptămână, două, scurt timpul, nu te chinuiai. Oamenii aia mergeau 40 de kilometri la o asociație, la o fundație, asociație care aveau copii cu handicap și care trăiau o viață și îi vedeai, le-au tăiat subvenție. Ne-am considerat eroi. Le-am spus, du-te, predă-le actele și spune-le că noi de azi înainte lucrăm cu Iisus Hristos. Amin. La final vă rog o rugăciune pentru toți cei care își doresc și această biserică vie adevărată, așa cum a intenționat Hristos și pe care porții locuințe morților nu vor birui. Da. Tată, suntem în îndurarea Ta cea mare și mulțumim că ești plin de dragoste și de asemenea deosebit de drept. În numele Tău ne rugăm, prin puterea Duhului, să ne deschizi mintea pentru ca să putem face lucrarea Ta în biserica în care ne-ai așezat. Te rugăm să întorci oamenii la Tine și Te rugăm să trezești biserica la o adevărată viață. Amin. O viață de belșug a bisericii pentru cei din jur și pentru ea. Te rugăm să sfințești inimile noastre și gândurile noastre și să ne umpli de Duhul Tău ca să avem puterea să trăim cuvântul pe care L-ai dat. Amin. Doamne, Tu în Scriptură ai spus că poți să faci din nimic lucruri mari. De aceea Te lăudăm și credem că cuvântul Tău va rămâne în ciuda faptului că cerul și pământul va trece. Și ne unim în Duh ca să-ți binecuvântăm numele și să Te rugăm să ne primești la Tine și să ne înveți tot ce avem nevoie ca biserica Ta să fie biruitoare în zilele acestea. Amin. Amin, amin, amin. Mulțumim frumos. A fost împreună cu noi Mircea Badea, cum vă spuneam, de la Antena Cerului. Chiar este conectat la cer, la Dumnezeu. Îmi doresc și pentru tine să fii total conectat și predat în mâna lui Dumnezeu. Dacă n-ai făcut încă acest pas, Dumnezeu să te binecuvânteze.